Terenul, râul, ramul și neamul, acestea sunt ingredientele de care au nevoie pandurii pentru a dobori. Liderul Grigoraș e mulțumit că gazonul de pe municipal e în condiții bune, spre deosebire de patinoarul din prima etapă de la Brașov. Eu cred că terenul ne va avantaja și pe noi de data aceasta. După cum se preconizează la ora jocului, n-are cum să nu fie gazonul bun, deci nu foarte bun, dar bun. Grigoraș mizează și pe aportul fanilor care nu au mai văzut un meci la Târgu Jiu de 3 luni. Biletele s-au pus în vânzare astăzi și costă între 10 lei la peluze și 20 de lei la tribuna întâi. Ajutorul tribunei care ar trebui să fie unul major, pentru că avem nevoie de sprijinul lor și sunt convins că echipa va face tot posibilul să câștige. Dacă vom avea și sprijinul lor, poate ne va fi mai ușor puțin. Grigoraș e convins că în condițiile unui stadion plin, misiunea dinamoviștilor va fi mult îngreunată la Târgu Jiu. Eu cu liderul la zi, sunt convins că 99% din microbiști din Târgu Jiu vor ține cu pandurii, pentru că Dinamo nu este Craiova. Și îi așteptăm un număr cât mai mare să ne susțină, pentru că avem nevoie de sprijin. Casele de bilete vor fi deschise și mâine între orele 9 și 18.